Uitați că mă uitai mai bine, să nu-l confund cu unul Albulescu de la TVR Tele3 Târgu Jiu. Așa e diferență. Este un băiat deosebit de îndrăgit, probabil are succes și la femei. Da, așa și îi doresc eu. Oricum a avut și va avea succes uriaș și îi doresc să aibă îi doresc multă sănătate, multă fericire, baftă în dragoste. Dacă mă gândesc că e căsătorit. E căsătorit. Dacă nu e căsătorit, să căsătorește repede, mai ales acum în emisiunea Utopia noastră. Așa, bun. Da? Acum domnul Mihai Doina, prinde-l un pic și pe Dițiu, că apare și el, măcar să... Dițiu, multă sănătate. Exact, să... Da? Domnul Mihai Doina? Domnul Mihai Doina, da? Da. Domnul Mihai Doina, da, e un om deosebit. Să zic să aibă 50 și 60 de ani, e mult? 55, 60? E bine. E bine, da? E bine, domnul... Încă e bine, da? Domnul Voina. Așa, e un om sufletist, Dumnezeu lucrează pentru dânsul, așa, îi urez multă sănătate și multă fericire, baftă și noroc. Și dânsul să aibă noroc în dragoste și să colaborați foarte bine și aș dori ca să ne revedem sănătoși până la 1000 de ani. Și mai Doamne ajută, Doamne ajută. Mulțumim mult de tot. Aș dori să adresați un mesaj tuturor telespectatorilor emisiunii Utopia. Dragi telespectatori ai postului național TVR București, TVR2 București și ai emisiunii Utopia. Vă transmit dumneavoastră tuturor din partea Comitetului Central București al Partidului Muncitoresc Român, din partea Comitetului Central București al Partidului Comuniștilor Români, din partea Comitetului Central București al Partidului Muncitorilor, precum și a mea personal, cele mai calde felicitări împreună cu cele mai bune urări. Multă sănătate și multă fericire! La mulți ani! Ura! Așa, aplauzele lipsesc, o să le punem noi după bandă, eventual. Aceasta a fost emisiunea noastră de astăzi. Vă spun și eu un an bun, un 2010, cu împliniri, fericire și multă sănătate. Să dea Dumnezeu! La revedere, domnilor și doamnelor! La revedere! Multă sănătate și multă fericire! Ne mai revedem noi!